Respirație în 3 timpi. Inspiră pe nas, numărând până la 3. 1, 2, 3. Țineți respirația numărând până la 3. 1, 2, 3. Expiră pe gură, numărând până la 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Țineți respirația numărând până la 3. 1, 2, 3. Repetă atât cât este nevoie. Respirația în 4 timpi. Inspiră pe nas numărând până la 4. 1, 2, 3, 4. Țineți respirația numărând până la 4. 1, 2, 3, 4. Expiră numărând până la 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Țineți respirația numărând până la 4. 1, 2, 3, 4. Repetă atât cât este nevoie. Respirația în 5 timpi. Inspiră pe nas, numărând până la 5. 1, 2, 3, 4, 5. Țineți respirația numărând până la 5. 1, 2, 3, 4, 5. Expiră pe gură, numărând până la 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Țineți respirația numărând până la 5. 1, 2, 3, 4, 5. Repetă atât cât este nevoie.